Aromaterapia este o metodă terapeutică folosită de mii de ani și implică utilizarea uleiurilor esențiale pentru a promova sănătatea fizică și mentală. Cu rădăcini în practicile medicinale antice din Egipt, China, Grecia, Roma, India, această tehnică a evoluat de-a lungul timpului și a devenit un element esențial în domeniul sănătății holistice moderne. În ziua de azi, aromaterapia este utilizată la scară largă nu doar de profesioniștii din domeniul sănătății și în saloanele de masaj, dar și de consumatorii casnici, unde crearea unor remedii relaxante și primitoare este de mare importanță. Astăzi vom exploata fascinanta istorie a aromaterapiei și cum a ajuns aceasta să fie o parte integrantă a bunăstării moderne. Haideți să vedem care sunt originile aromaterapiei, de unde vine ea de fapt. Aromaterapia vine din vremurile antice, unde oamenii foloseau atât plantele aromatice cât și uleiurile esențiale în diverse scopuri terapeutice, dar și în unele ritualuri. Aș începe cu Egiptul antic, pentru că egiptenii sunt considerați pionieri în utilizarea uleiurilor esențiale, dar și a plantelor aromatice. Ei nu le foloseau doar în scopuri cosmetice și religioase, ci și în medicina tradițională. Cel mai adesea întâlnite și utilizate erau uleiurile esențiale de tămâie, mirt, lemnul de cedru, pe care le foloseau în ritualurile de purificare, dar și în cele de îmbălsămare. Egiptenii credeau că aromele ajută la echilibrarea energiilor corpului și contribuie la vindecare. Asemenea Egiptului, India și China, cam în aceeași perioadă, au dezvoltat propriile lor practici în ceea ce privește utilizarea plantelor aromaterapeutice și uleiurile esențiale în scopuri medicale și spirituale. În China antică, aromaterapia, dar și medicina chinezească tradițională erau foarte strâns legate, pentru că de cele mai multe ori chinezii foloseau plantele pentru tratarea diferitelor afecțiuni, pentru că ei credeau că aromele pot echilibra energiile interioare și pot restabili armonia dintre corp și spirit. Cele mai utilizate uleiuri esențiale de către chinezi erau cele de ghimbir, de lemn de santal, de scorțișoară și mai aveau și altele. De astea sunt cele mai cunoscute. Iar în India, utilizarea uleiurilor esențiale face parte din sistemul de medicină ayurvedică, care datează de peste 5.000 de ani. Ayurveda promovează uleiurile esențiale atât în combinații cu tehnici de masaj, dar și în meditație, pentru a vindeca trupul, dar în același timp și mintea. Uleiurile, cum ar fi cel de trandafir, de iasomie, lemnul de santal, lotusul, sunt cele mai apreciate în medicina Ayurveda. Dar de asemenea, aromaterapia a ajuns și în Grecia antică, unde binele cunoscut părinte al medicinei moderne, Hipocrate, recomanda atât băile, dar și masajul cu uleiuri esențiale pentru a menține sănătatea și pentru a trata bolile. Cele mai cunoscute uleiuri aromatice pe care
grecii le foloseau erau cel de cimbru și cel de măsline și le utilizau în diverse tratamente. Pe când romanii, așa după cum știm, au preluat multe din practicile grecilor și au integrat uleiurile esențiale atât în băi cât și masaj. Ei au început să folosească uleiurile nu doar pentru curățare, dar și pentru stimularea stării de bine și a relaxării. La căderea Imperiului Roman, multe date și cunoștințe despre plante au fost pierdute în Europa, dar au continuat să ne fie transmise prin intermediul practicilor din Orientul Mijlociu și din Asia. Totuși, în Evul Mediu, călugării europeni au păstrat tradițiile folosind plantele aromatice în tratamentele medicale și în mănăstiri. În timpul Renașterii, interesul pentru științele naturale a renăscut. Parfumierii din Franța au început să exploreze noi metode de distilare a uleiurilor esențiale. Odată cu această renaștere a științei și culturii, aromaterapia a început să fie mult mai folosită în Europa, de data asta în principal în contextul cosmetic și al parfumeriei. La sfârșitul secolului al XVI-lea și începutul secolului al XVII-lea, medicii europeni au început din nou să folosească uleiurile esențiale în tratamentele medicale. Lavanda și cimbrul erau folosite în spitale pentru a dezinfecta camerele și pentru a preveni răspândirea bolilor. Aromaterapia a început să capete recunoaștere ca practică de sine stătătoare în secolul 20. Termenul de aromaterapie a fost utilizat pentru prima dată de către chimistul francez René Maurice Gratefose în anii 1920, după ce, în urma unor cercetări pe care le efectua asupra uleiurilor esențiale în micul lui laborator, s-a produs un mic incendiu și s-a ars la mână și instinctiv a băgat mâna într-un ulei esențial de lăvănțică și a observat cum, pe lângă vindecarea rapidă, a fost și o vindecare destul de frumoasă și nu i-au rămas cicatrici. Iar în anul 1928 a apărut și prima carte științifică despre aromaterapie, iar prietenul lui, bunul lui prieten, doctorul Jean Valnet, a continuat cercetările în privința uleiurilor esențiale când, la sfârșitul celui de-al doilea război mondial, a rămas pur și simplu fără antibiotice și, folosind uleiurile esențiale, a obținut rezultate neașteptate de bune. Pentru cei care încă nu au încredere în această terapie, aș dori să spun că există utilizarea aromatogramelor, echivalentul antibiogramelor de la antibioticele clasice. De exemplu, se pun aceleași culturi în sticluțe speciale și se observă cum au acțiune bactericidă, fungicidă, ferugidă asupra diverselor bacterii care sunt în sticluțele respective. Începând undeva, prin anii 1960-1970, aromaterapia a venit din ce în ce mai populară în Occident, în special în domeniul sănătății holistice. Practicieni din întreaga lume au început să includă uleiurile esențiale în terapiile lor pentru a trata stres, anxietate, dureri de cap și alte afecțiuni comune.
Iar uleiurile esențiale precum lavanda, eucaliptul, arborele de ceai, tămâia au devenit remedii populare în tratarea diferitelor probleme de sănătate. În ziua de azi, aromaterapia nu este prezentă doar în saloanele de masaj, de wellness, dar o întâlnim și în casele oamenilor, iar în saloanele de masaj chiar este combinată. Deci, așa cum spuneam și la început, aromaterapia este o știință, este o terapie cu arome care sunt indicate a fi 100% naturale, să fie pure, să fie complexe, pentru că ele pătrund prin piele, prin mucoasă sau prin aparatul respirator în întregul nostru organism. De aceea eu vi le recomand pe cele de la Biuit, pentru că știu că sunt certificate terapeutic. Dacă ți-a plăcut, te rog să nu uiți a te abona, să apeși butonul de notificări și să dai un share cu prietenii tăi. Mulțumesc că m-ai ascultat până la capăt. Sănătate și iubire!